Și zona asta industrială începe cam de aici. Brandel. Cine e Brandel? O firmă care face hiare. Hiare. Zici că face hiare? Smasadă și componente pentru mașini, bă. Pentru auto. Hiare. Păi, na, hiare. Eu știu ce dracu sătunenii fac. Fac ei ceva. Florea Grup. Bun. Amu. Acum intrăm. O traversăm numai chiar așa un pic. Nu ne băgăm noi adânc. Dar măcar vezi. Aici sunt chestii care nu existau. Să stopem noi. Noi. Relativ noi. Aia, de exemplu, e veche. Dar ce vezi aici pe partea asta, sunt toate noi. Boromir. Aia e moara. Nu aici. Unde era ăsta, unde a lucrat Dana? Soare, ne trecem pe lângă ea. Tot de aici. Acolo e sediul la firma mea unde a lucrat. Prima care vezi de aici e Valtelina, unde a lucrat eu înainte. Auzi. Și aici ai putea să te duci oricând să lucrezi mai departe sau cum? Bag înapoi? Da. Normal. Da? Asta e sediul la urmă. Takata o e acolo unde a lucrat Ana. Aia e fabrica de airbag-uri. Fabrica aia face airbag-uri pentru toate mașinile din lumea asta. Uite mă cum au venit de la, în loc să se ducă... Da. Dar pe aia te miri că te duci la asigurări. Păi nu fac niciunul, nu face sensul ăsta deodată. Toată lumea îl taie și fute. Și că suntem viți. Nu aici. Tot ce vezi aici, totul e nou. Totul e construcții noi. Firme private. Privați care fac de toate. Aeroportul Internațional Sighi. Siemens, poftim. Aici e și Siemens. Să intrăm. Ară, legitimația la poartă și... Ăștia Siemens ce fac? Dau pentru mașini ce. Păi, Toți cu mașini business. nu aici. Loc, fabrici. Da, păi e loc. Ui, câte sunt acolo. Tu vezi? Phoenix Mecano. Da, și ăștia, tot așa, prelucrări, metale și tot felul. Chestiile astea s-au făcut în Sibiu, toate chestiile astea de mecanică, știi? Pentru că Sibiu au avut tradiție. Sibiu au avut IPAS-ul, care era întreprinderea de piese auto Sibiu, deci făceau componente auto pentru Dacia, Da. pentru Allseat. Mașinile românești, na, care era să făceau la noi. Deci era știință. Deci erau oameni care erau pregătiți, erau oameni care cunoșteau, știau ce să facă. Da. Și Înțelegi? atunci au putut să vină firmele. Independența, la fel, au fost oameni care acolo știau mecanică și știau inginerie mecanică și din astea erau deștepți, nu proști. Da. Takata, de exemplu, face airbag-uri. Aia e o chestie unde una peste alta se cos airbag-urile. Da. Aici o să facem o manevră țigănească, dar asta e. Ăsta e depozitul la care îți spuneam că e de acolo. E fratele lui ăla mare care ai zis tu că e gol. Se gândește și el acum că ești nebun. Nu, se gândește că știe că tu treci pe Vine altul. apupă, mă dau deoparte și îl las să treacă. Dacă văd că nu vrea să mă lase și pe mine, mă trag eu acolo jos. Mă las. Vezi?
ăsta a fost bine, că nu-i tot ăsta. Aproape tot. Să le-am arătat, parcul industrial. Nu, aici e în stop. Aia e numai pentru ăștia care se duce din parcare. Aici încă în 5 ani de zile, în 10 ani de zile probabil, o să se umple tot. Și o să fie totul plin de fabrici. Da? O să fie problema că e plin de fabrici. Întrebarea mea e când vor începe să plătească fabricile astea. Să plătească la nivelul la care noi trăim. La prețurile la care noi trăim. Și un om în România câștigă 300 de euro, 350 de euro și e obligat să plătească prețurile ca și în Germania. Da, nu plătim chirie atât de mare ca în Germania. E adevărat. Dar dacă eu cumpăr benzină aproape ca în Germania, aia e bătaie de joc. Aici e șantier. Deci cât cumperi aici în România de 100 de euro mâncare, exact atâta cumperi și în Germania. Aici nu cumperi nimic mai mult. Nimic! Aici trebuie să te pricepi și mai bine. În Germania zici, hai că mă duc la Aldi și acolo probabil am cele mai ieftine lucruri și cele mai bune pentru banii care îi plătești și aici trebuie să te duci tu la un magazin, te duci la mai multe. Sighiului. Nu ai mers azi 100? Nu ai mers, da. Aproape. De 40-50 tot ai făcut prin oraș. Nu știu că ai fost numai până aici sau până acolo, da? S-a stricat tractorul, s-a stricat tractorul. Domnul polițai. Domnul polițai, m-a împătat, m-a împătat. Iubesc păcat, iubesc păcat. Domnul polițai, m-a împătat, m-a împătat. Iubesc păcat. Pe dreapta. Și șura mică din nou. Suntem again. Șura mică. Again. Șura mică. Acum e o țără cam nasol, știi, e urât, e cam trist. Nu mai sunt florile, nu mai e iarbă verde, nu mai e pomii. Da, vara? Hai de capul, mă, dacă nu ți mai mare drag. Vara, toată lumea are flori, toată lumea are gazon, toată lumea... Sâmbătă toată lumea iasă, tunde gazonul, pune apă la flori, curăță pomii.
E super fain. Deci este super fain. O plăcere. Opa. Nu, iar stă o mașină aici. Mașina lui... Și este și Denisa. Ce bulpe și reată. Și Denisa. Bă, ar trebui să bag mașina asta în curte, să văd de stopuri până mai mă gândesc. Da, mă. Hai că o dai